oastea cea mare a țării! Stăpâne, am dat poruncă inițiilor să oprească. Înaintarea noastră poate fi cu primejde pe asemenea ceață. Să tragă tunurile și să pornească odată cu noi și oastea cea mare! Foc! Dați năval, fraților, împotriva păgânilor! Înainte! Cum te cheamă, viteazule? Ion. Vreau să te răsplătesc pe tine și pe ai tăi. Ion, măria ta. Și mai cum? Ion. Copiilor noștri vor pomeni în veac această slăvită noastră biruință din leatul 6983.